am și-am făcut să facă și ei să vină că-i ajut. Că mi-au făcut rău, cu bine le întorc, că n-or fi nici când cu mine pe un loc. Mă iubește Dumnezeu, dar oricât ar vrea, nu au cum să-mi facă rău toată viața mea. Mă iubește Dumnezeu, dar oricât ar vrea, nu au cum să-mi facă rău. Toată lumea la horă, cum e bună! Hai, tineri, nu! Hai, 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 hai! Horă mare, horă mare! Asta e! Trăiască cine joacă, cine ascultă și cine cântă! Asta e! I-auziți, domn primar? Ferește-mă, Doamne, de prietenii, că dușmanii știu singur mă-i veni. Că la mulți am dat sufletul din mine și m-au vândut că le-a fost mai bine. Mă iubește Dumnezeu, dar oricât ar vrea, nu au cum să-mi facă rău toată viața mea. Mă iubește Dumnezeu, dar oricât ar vrea, nu au cum să-mi facă rău toată viața mea. Sus! Și acum următoarea melodie, dragii mei, un pic mai cu viață, joacă fata Popi, se numește. Să vă trăiască părintele din sat, dacă e tânăr, e tânăr. De-aia vă duceți la biserică, știu, nu-i problema. Sol major, dans, băieții, mișcată. Hai, și coridornelă frumoasă, ce vreți voi? 1, 2, 3 și... Hai, oltenii, sus! Dar nu mai pun nicio vulpe, că nu mai trecurăm pe acolo. 2 milioane jumate de la tine? 3 jumate. Și unul de la mamaie. A, e bine, nu cheltui mult. Nu dau la puțină aia, așa merge cu piciorul. Cred că are pensii, așa? Bine, mă. Aia de la punctul, în șosă. La Băleni? Cred că are pensie, a? Are pensie la ăsta, magazin. A avut ăla. Și am văzut cu mine, uite, și care seata, și cu ăla. Bă, să că apar pe YouTube. Eu filmez pentru YouTube acum. Apar pe YouTube babele. Nu mai vorbiți, da. Nu se dă. Dar nu mai știu de nică ce a avut nuntă. Stinge mâna la ceva. Bine, mă. Așa să ne lasă mine să te aduc puțin? Mine pe dimineață? Să te aduc serviciul de dimineață? Păi ce Dar nu pula că vorbesc eu cu tale. Și cu minte. Vă fie cu Filică, să vă vine mâine.
Păi și cât stai, mă? Dar faci un tu dacă studiază. Ce tu? Ăsta îi gonește pe toți, mă. Aoleu. Păi a urlat ca nebunul. De aici o supărat cu prietena ta? De mama aia zice, mă. Dacă eu îți gătești, tu direct. Nu mai telefon, mai? Ba da, e băgat înăuntru, dar tot tot e băgat. Că n-a să cumpări. Nu o să o nu mai suna că doarme la ora asta. Ai auzit? A, La ce înțeleg? să pui și-o pe net. O stai liniștit că tu n-apari. Poate îți dă ocupat. Doarme, mă? Lăsați-o, mă. Păi da. Dar era supărată. Da, nu știu de ce. De ce era supărată? La câinii.